Salutare, dragi prieteni! A venit momentul să vă prezentăm cea de-a doua licitație pe care o organizăm cu ajutorul lui Fildan Vlăduț pe site-ul columbofil.net. Dacă în prima filmare l-am rugat pe Andrei să mă asiste și pe Claudiu, de fapt, dar Claudiu a fugit din cadru. Da. Salut. De data asta l-am adus doar pe Claudiu pentru a vă prezenta puii care vor fi licitați și să discutăm puțin calitatea lor. Pentru că mie îmi place ca dacă vând ceva, clientul să fie mulțumit, să vadă ce cumpără, cât se poate prin video și să înțeleagă pentru ce categorii cumpără porumbeii. Primul pui pe care o să vi-l arăt are seria 521. Este un produs din noi, doi originari, Eric Vermander. Și am să vă spun în această idee două lucruri importante. Prima este că Claudiu Milian, managerul crescătoriei noastre de reproducție, a decis în vara acestui an să împerecheze porumbei între ei într-un soi de consanguinitate nu foarte strânsă, dar în ce fel? A luat toți porumbeii cu sânge de Stickelbach, i-a făcut în 3, a luat porumbeii de la Eric Vermander, i-a făcut în principal în 3, poate nu pe toți, că nu toți s-au potrivit, dar cât mai apropiat, și porumbeii de chip, ca să zic așa, i-a făcut între ei. Astfel, în crescătoria noastră sunt în jur de 25 de pui rămași pentru reproducție. Mai mulți, cred, cu ăștia tânări. Mai rămân și din ultima serie. Deci undeva 25-30 de porumbei pe care am ținut pentru noi. Nu avem loc pentru toți porumbeii și bineînțeles că o parte din porumbei scoatem la licitație pentru a mai scoate din cheltuielile măcar a investiției. Al doilea lucru pe care vreau să vi-l spun este că în 2023 l-am vizitat pe Eric Vermander de 2 ori, împreună cu Yuri de Blanc, care este și elevul lui și care zboară cu porumbei care se bazează pe familia porumbeilor Vermander sau pe porumbeii Vermander. Juliena lui Yuri de Blanc, un mega super reproducător, este direct de la Eric Vermander și atunci am comandat de la acesta 12 pui, câte 2 pui din fiecare cuplu de reproducție a lui. Avea la momentul la 6 cupluri de reproducție. Mai grav, la câteva luni după ce am adus puii, am luat eu o serie și Cosmin Olteanu o serie, cineva i-a furat porumbei și de reproducție și chiar m-am întâlnit zilele trecute cu el în Belgia. Sâmbătă era supărat, zicea că se gândește să renunțe la porumbei. Are 75 spre 76 de ani și zice, măi, am nevoie de 3-4 ani până să-mi reconstruiesc o crescătorie de reproducție, pe 80 de ani, cine știe ce-o mai fi. Supărat, un lucru foarte urât care i s-a întâmplat acestui om. Ei bine, acest pui este un pui din 2 originari Vermander. Să-l dau și lui Claudiu să-i facă o analiză. 521, o minune de porumbel la mână, foarte fin. Ei sunt, nu uitați, sunt tardivi. N-au nicio pană schimbată din ce văd eu aici. Nu cred. Nu. Cred că deci, nicio pană schimbată. În schimb, o calitate extraordinară și a musculaturii. Claudiu, sincer, te rog să spui părerea. De acum, tu știi că eu de micuț am avut în mână. Da. Eu i-am crescut, eu i-am asta, eu sunt ceva, sunt frumos și niște porumbei care noi încă n-am apucat să încercăm cum treaba, nu? În 2023 ai adus părinții. Sigur, și destul de târzii. N-ai cum, nu. Dar sunt niște porumbei foarte, foarte echilibrați, foarte, deci nu... Porumbeii Vermander au o caracteristică specială. Un pui atât de tânăr, da. Un echilibru la el, are o ventilație în aripă, dacă se vede. Și încă ceva, e tânăr. Nu știe nimeni că va da, că nu va da, pui un sânge bun, asta e ca la loto. Clar. Porumbeii Vermander au o caracteristică specială. Zboară de la 100 de kilometri la Barcelona cu aceiași porumbei. De la 100? Cât are la Barcelona? Eric, trebuie să aibă în jur de 1000, pe acolo e 1000 și un pic. Cam acolo e Barcelona în Belgia. Eric e un om foarte pasionat de concursuri. Angaja câte 3-4 porumbei la 4-5 concursuri într-o zi. Nu joacă foarte mulți porumbei și a așteptat porumbeii toată ziua și cred personal că are o pivniță plină de șampanie, pentru că nu se termină șampanie niciodată. Pot să confirm. Cât am fost la el, se termina sticla, venea alta, era totul super fain.
Cam asta e caracteristica porumbelor. De-aia în pedigreul lui vedem porumbei care sunt zburați de vârf la Pau, la Saint-Vincent, la Agen, dar și la Châteauroux, și la Bruges, și la Brive. O caracteristică interesantă a unor porumbei care au suficientă vitalitate și viteză să performeze la mai multe distanțe. Acesta este primul pui pe care vi-l prezentăm. Poți să scoți următorul, Claudiu, să mergem mai departe. Și continuăm cu următorul pui, 506, tot din porumbei Vermander. Este un consangvin pe porumbei lui mai vechi, ca să zic așa, care la începuturile pedigreului au și Noe Lipens și părinții sunt verișori, dacă putem să îi numim așa. Deci o consangvinitate mai îndepărtată pe fratele lui Falco, care a fost 7 național Brive, din 16.000 de porumbei, 2 provincial Orlans, din 3.000 de porumbei, 2 interprovincial Suilac și în același timp mama este și mama lui Napoleon, unul din porumbei excepțional al lui Eric Vermander. Puteți să-i căutați pe site-uri, că e cel mai simplu, dar eu aș vrea să vedeți porumbelul și să faceți o analiză. Din nou, la mine să știți că e prima dată când țin porumbei ăștia în mână. Cred că pe majoritatea. Nu cred că am apucat să-i prind cum s-a atât mult plecat. Deci aici am în mână o bombă de porumbel. Incredibilă bombă. Deci cred că păsările astea o să dea atâta viteză în reactoare. Deci nu știu cum să vi-l prezint, să-l vedeți. Porumbel cu o carcasă foarte bună, da? Forma de pară, ochi bun. Ce bine este pe musculatură, ce... Te atent. Da? Porumbei care înțeleg ce se întâmplă cu ei. Deci părerea mea cu un porumbel pentru curse de explozie chiar fain eu ieșit. Ai fost inspirat să împereghezi împreună. Îl lăudăm și pe Claudiu. Claudiu, dacă vrei să spui și tu ceva scurt despre el și mergem mai departe, că avem deci, doar dacă prezint și eu un pic așa noul trend, să vezi echilibrul la un porumbel, să vezi dacă... Ăsta e nou trend? Treabă, da. Cred că nu-și la curent cu... Nu, e ce treabă, are o aripă, o ventilație... Iară ventilație bună? Un umăr extraordinar de scurt. Păi ce treabă, na, e un pui de 2 luni, cam așa. Da. Deci acești porumbei în toamna viitoare, după năpârlire, vor fi porumbei cum rar găsiți într-o cresc. Cel puțin ăștia 2 primii, eu pare că nu i-am văzut. Ei, vezi că toți sunt la fel. Da, ideea este că la noi în crescătorie, mie îmi place foarte mult, nu știu dacă Claudiu face tot timpul ce îi spun eu, dar eu, porumbei care nu-mi plac la mână, îmi place să elimin imediat. De mici, să scăpăm de ei. Tot așa, un porumbel cu o carcasă bună, un pic altă formă, vedeți că puțin ridică coada aici. Da, totuși vorbim de un porumbel de 2 luni de zile. Braț scurt și bun. Ia uite. Puteți vedea aici... Deci ăsta e jumate Vermander, da, și jumate chip. Are în el și deci, fiul lui albastru. Așa. Deci are și gust... 419, ăsta e albastru cu pan albă, nu? Da, da, da. Care e bunicul la ucigașii negri tăi. Și cu... Femela... Da, pe Gunther Pragne. Da. Deci tatăl este reprodus la noi dintr-un mascul albastru, care e fiu din Purple Road, al familiei Kip. Și este făcut tot cu o femelă de la familia Kip din porumbei Gunther Pragne combinați cu alu Kip. Acest mascul 419, care e bunicul puiului, este și bunicul ucigașului negru. 2 național gold, 1 zonă la gold, 2 maraton județean și 1 județean gold de la Claudiu. Și din nou aici avem porumbei lui Vermander. Da. În pedigreu. Păi tata, semifras cu el, cu puiul ăsta, de exemplu, am trimis la Mira,
pe Columbodromul slovaci au rămas amândoi. Și în final au venit. Da. Deci nu s-au pierdut niciunul. În Ungaria? În Slovenia. Slovenia A trimis și la de la Mira. noi. Da. Nu de la tine, am înțeles. Nu de la tine, de la tine. Da. Rămași amândoi. Nu că în Ungaria au fost și Claudiu cu noi în echipă. Nu în Ungaria. Da, un alt porumbel deosebit, dar, așa cum v-am spus, pui care încă nici n-au început să năpârlească. Hai ce ține mână de ei. Păi da, ce porumbel. Un porumbel masiv, dar ușor. Ăsta este deja la ultima pană. Da, Asta a fost întreaga cu difterovariolă, a? Da. Am avut un episod de difterovariolă și am avut niște pui pe care nu i-am putut trece la zbor. I-am ținut într-un compartiment și i-am tretat. dintre aia, cred că ce-au fost trecuți la Dar chiar... Da? Da, și-au rămas. Și care Chiar nu mai dus frumos. sus acasă și l-am lăsat Deci, aici, e nouă variolă. tatălui este scos din cuplu din Portugalia, pe care mi l-a trimis Pedro. Porumbei de 100-600 de excepție, iar mama acestui pui, De la 399, este de la Marcu Dumitru, este fiică din locul 1 As Maraton România 2015. Deci campioana națională As Maraton, care a avut și locul 2 la Berlin, este bunica acestui porumbel pe partea maternă, în timp ce pe partea tatălui este din cuplu de portughezi care a dat campion provincial în Portugalia și foarte mulți zburători de top. Deci un porumbel bombă, exact cum ai zis. Punem la loc, mergem mai departe, 262. Eu vă citesc pe Digreu și rog pe Claudiu să-l trimite, să-l prezinte. Deci, tatălui este frate cu Lagerta, locul 5 Național Stand al 2021, locul 4 As Maraton Bihor în 2021. Da. Iar mama lui este Enisa, o femeie din 2020, scoasă din Enis, din bătrânul pe care l-am avut de la Franz Labef, super reproducătorul care a ajuns la mine din greșeală, dar a dat niște porumbei foarte faini și la rândul lui făcut tot cu o femelă de la Franz Labef, de 2017. Deci mama este Stichelbaut din original Franz Labef, iar tatăl este frate cu Lagerta, care Lagerta la rândul lui a fost Zanfir Sorin și cu Chip și fiu. Claudiu, dacă îl prezinți? Deci aici e altceva, e un porumbel de maraton. Da. Ăsta e din seria cu variole. Aha. Din ăla am asta. Ăsta și mai este încă unul, cred că. E la penultimele două penii. Aici altceva, uite să vezi. Da. Nu vrea să stea. E rău. Deci, exact cum a zis Claudiu, ochiul ăsta l-a moștenit un pic după Stichel. Da, ochiul ăla galben. Da. Așa cum v-am spus că nu e nicio rușine, am avut un episod de variolă undeva prin iulie destul de puternic. A treia serie, parcă. La a treia serie am și separat reproducătorii la momentul ăla. Foarte puternic. Nu știu de unde și cum au venit, dar au venit. Și au fost unii porumbei care au avut multe buburuze de alea de difterovariolă și nu am mai putut să-i trimitem nici pe Columbodrom, nici la crescătoria de zbor. Și ăsta e unul dintre ei. Păi după vaccin, i-am vaccinat de variolă, după aia au picat, s-au urcat. Da, se fac bine. Variola nu e o problemă atât de gravă a porumbeilor. 513. Din nou, porumbei Eric Vermander. Cred că Asta cred că e sora sa. Nu, am dus eu pe sora sa. Ai dus totul pe sora sa? Am dus eu, să zicem. Ăsta, fii atent, e din aceeași familie de acolo. Nu știu dacă îi frat sau nu cu celălalt. Cu care? Nu. Avem 2, 4, adică 4 frați. De-aia vezi tu aceeași. Numai ăla avea aici încă pe porumbelul ăsta. Am înțeles. Deci avem Vermander 4 frați și am pus un mascul cu o femelă de altul și verișori am cum
Da. Deci nu, e altceva. Și aici vorbim tot de o Da. semiconsanguinitate. Avem 3 părinții perechi așa. zveișori. 3 perechi de Am înțeles. semiconsanguini. Eu am văzut aici Nu. Brother Falco Da, și... dar aia la antă, mama mai îl avea odată aici. Deci pe pentru Brother Falco. pasionații de rândunici, de porumbei mai mici, care în schimb cu foarte multă forță, asta e o femelă de același gen, e ca și femelele albastre, e dintr-una din alea, așa? Ar trebui Da. să fie. Și cu una de asta am ținut și eu mai departe la... Nu. Nu, îți doi coguți. Ba nu, mama e albastră, stai un pic. Mama e albastră și tata e Avem două albastre sau trei? Dar? Trei. Trei. Așa. Trei. Deci un bibelou de porumbel, mic, ușor, o aripă aerisită, porumbei care duc 1000 de kilometri și în zone mai grele. Asta la ce corp are? Da. De ce să nu duc? Ce musculatură, Și ce e asta? musculatură, mai ales pentru un pui de 2 luni. Bibelou. Și dacă aveai loc și asta, trebuia să nu stăți. Claudiu, de când a scos seriile astea de tardiv, la un moment dat era prima serie prin crescătorie și zic, băi, Claudiule, să vedem, mai vindem de noi, mai cea, băi, zice, te rog, nu-i vinde, fă cumva să-i ții pe toți, nu vezi ce frumoși sunt. Și chiar ești porumbei frumoși din aceste împerecheri. Vede-l pe ala ce face, pe toți îi bagi. Ce serie are asta? 5-3-3. Aici e altceva, iară, un porumbel de maraton. Asta și știu eu ce e. Eu am făcut o consanguinitate cu porumbeii de la Marco. Da. Ăștia sunt din doi semifrați. Dumitru, să nu cumva să... Ăștia sunt din doi semifrați de la domnul Marcu Dumitru. Frate, să Bunica lor- la reproducție și... Bunica lui și pe partea tatălui și pe partea mamei este campioana națională la Maraton 2015, mă scuzați. Am luat un fiu, o fică și dintr-o altă fică pe care am scăpat-o afară, am avut-o pe unica, cea cu două locuri, unul pe toată provincia de vest. Deci porumbei de maraton și pentru cei care apreciați porumbeii simpli de maraton și felul simplu în care concurează Marcu Dumitru, fără multe produse, fără medicamente, de acolo este. O combinație ce a fost pentru lotul de zbor, 2-3-5. Asta este combinație între Vermander cu Stickleball. 131 tata, cred că. Da. Și mama o femeie de Vermander. Da, tot aceiași porumbei. De la Vermander. Aici nu spun. Ei, și ăsta au fost cu variolă, de-aia au rămas și nu fost la locul de zbor. Așa, 131 tatălui. Uitați-vă ce mascul frumos. 131 este fiu din Enis și este frate cu 102, frate bun cu 102, cel care ne-a dat-o pe unica. De 2 locuri, unul pe toată zona de vest. Este un porumbel frumos. Trebuie să vă spun sincer că nu ține coada într-un fulg. Păi nu e copanea, ci un porumbel mai... Da. În schimb, după cum vedeți, foarte multă energie. Cred că Vermander îi dau zvâcul ăsta, atât de periculos. Foarte expresiv. Așa se spune că atunci când te uiți din față la porumbele, trebuie să te privească cu ambii ochi. Asta e dovadă de inteligență. Deci să-i vezi ambii ochi. Trebuie să te urmărească din privire. Da. Deci 50% Stickel, 50% Vermander. 50% Stickel. Da, mă, 25 cu 25 cu... Da, pentru că Enis a fost pus cu fică din unul național Zverin de la Stancu Ilie, corect. 522. 522 este un alt original Vermander. Un alt produs de original Vermander, îmi cer scuze, reprodus aici. Din 2 Vermander originali. Din 2 Vermander originali, aceeași familie de porumbei. Porumbelul trebuie să fie bombă la mână, carcasă,
și forță. Cred că prima a fost sora sa care am prezentat-o. Asta pare mascul, Da. dar nu 100% convins. Asta 100%. Crezi tu? Da. Îl văd Claudiu în zice că e boxe. mascul, eu zic că nu știu. Da, e. Da, încă o dată. Un tardiv deosebit de fin, în schimb, fără nicio pană schimbată, din porumbei Eric Vermander. Și așa cum v-am spus, porumbei Eric Vermander performează foarte bine multe crescătorii. Cea mai celebră și cea mai asumată este cea lui Yuri de Blanc, dar o altă în care au mers bine este cea lui Gino Click, crescători cunoscuți. Bombe! 249. 249. Mai ce ceva produs din produsii tăi. 249 este... O femeluță. E femeia, da? Este scoasă din 082, ca la rândul ei este fică din Generalul. Fiu, scuzați-mă, da, ajut. Acest pui 249 este scos din 082. 082 la rândul lui este scos din Generalul. Din 2011. Este un original Cosmin Olteanu pe care eu l-am zburat. L-am adus de pui, a fost locul 3 General Bihor și este un porumbel din care au mers porumbei foarte, foarte buni și porumbei de locul 1. Iar mama tatălui, bunica puiului, este Ebena, o fică din Linus, al lui Falco Eben. Porumbei cu foarte multe locuri 1. Mama este o zburătoare foarte bună. 207, care a fost locul 1 Fond Bihor 2021, locul 1 General 2021, locul 1 General Palmares 2021, locul 2 Demifond, locul 1 categoria H, Bihor și este mama singurului porumbel, fatunul singur am trimis anul ăsta la Barcelona. 207 este și mama femelei care ne-a sosit de la Barcelona, în Germania. Și el face din categoria variolă. Deci asta a fost tocul variolă. Sunt vreo 4 sau 5 rămași aici. Deci ăsta va fi norocul cuiva că a rămas acest porumbel. Sinceramente, Femeluță foarte frumos. Și aspectul. sinceramente excepțională. Musculatură, penaj. Bine, discutăm totuși de un porumbel care mai are încă o pană de aruncat, dar în primul rând, ca origini, sunt porumbei de explozie și porumbei de locuri 1, foarte multe locuri de față în pedigreu, foarte multe locuri de 1 în pedigreu acestui porumbel și, ia uite, nu vrea. Un porumbel, dacă mă credeți, 100, 800, chiar 900 de kilometri curse de o zi ar trebui să explodeze. Foarte fain. Ei. Mamă, și ce finețe în penaj. Dacă vrei, spui tu două cuvinte și trece mai departe. Iar arată un pic așa din mare calități de un braț. Deci că e pregătit pentru concurs. E pregătit un pic de licitație. Da, exact. 545. Acest pui, cred că e femelă, este reprodus din 255. 255 este adus direct de la familia Chip și este fiu din Gunter Pragne. Un consanguin Din pe ringlos. 2007, un consanguin pe ringlos, da. Deci bunicul e din 2007, au mers extraordinar la familia Chip și pe acesta l-am făcut pe 255, l-am făcut cu Ebena de la Falco Eben, fică din Linus, 4 locuri 1. Tatăl lui Linus a fost Diablo, 4 locuri 1. Mama lui Linus a avut 6 locuri 1. Porumbei fantastici, ca să zic așa. Și asta ar trebui să fie la mână o bijuterie. Și chiar este. Da, ce fain e.
Deci, porumbei care teoretic se pretează la 100, 600, 700 de kilometri. În schimb, familia Kip joacă cu ei până la Barcelona, la 950, combinați cu Kip. Iar din Ebena, vă spun o poveste, am avut o femelă în 2022 sau 22, avea un an de zile, s-a împerecheat cu o altă femelă, era destul de urâtă și m-a ales una dintre cele două și am dat-o pe aia deoparte, am pus-o la reproducție. Și după vreo 2-3 săptămâni am venit etapa de Jverin și am trimis-o la Jverin la 1050 de kilometri. Da, de Nebena era. Da. Ai dat-o la Luca Tăjescu. Da. Am trimis-o la Jverin și se vede surpriza a doua zi după masă pe la 4-5 apare femeia care mai fusese afară de câteva săptămâni. Ce să fac cu ea dacă o bag, se împerechează înapoi, îmi strică joaca la femeie. Am pus-o că eu am pus-o înapoi la matcă. Am pus-o din nou la matcă. Eu aveam o volieră mare în țarcă acolo. Și zic, nu-i nimic că te trimit la Berlin, că de acolo nu o să vii. După 3 săptămâni de stat în cușcă, femeia mea a fost a doua sosită și clasată la Berlin Național. Pentru că nu-mi plăcea, i-am dat-o prietenul meu, Florin Gătăjescu. Nu de-aia am spus, adică nu l-am păcălit. M-a întrebat dacă am ceva de Neben, aș zic, am una zburată, mie nu-mi place, dacă o vrei, cu tot dragul. În schimb, ce mi-a zis Florin în următorul an, după ce a năpârlit și s-a schimbat, s-a făcut un bibelou de femelă. Și chiar l-am văzut prin Columbodroame cu produși din ea, nu mai știu, la Mira, anul trecut sau unde au avut. Dar asta e povestea. Păsări de locul 1. Excepțională pitica asta. Sunt amândoi frați. Ăștia-s frați. Ăsta mascul 100%. Da, el are 546, da, ca să vorbim de amândoi deodată. 545. Cred că va fi femeluță. 545 și ăsta e mascul garantat. Că... Da. Masculul... Două bijuterii. Exact cum zice Claudiu. Femeia puțin mai mică, masculul este puțin mai masiv, deși sunt păsări de, cum am spus, 106-700, corpurile lor și cum arată, cred că le permit fără probleme să abordeze distanțe chiar mai lungi. Foarte fain. Ce șaptele dacă le-ai cerut? 507-le, din nou un porumbel Vermander, de data asta un porumbel mai masiv. Personal, cred că un porumbel care, conform Constituției, 100-600, dacă mă întrebați pe mine sincer, este mai masiv, mai ușor, dar asta nu înseamnă că nu poate să dea pui mai buni, dar acolo l-aș vedea. Porumbei cu carcasă, v-am mai spus și v-am mai arătat asta, cu carcasă puternică. Porumbei au nevoie de carcasă aici, pentru că aici se ascunde zona plămânilor și masa musculară se prinde pe mușchii carcasei și avem nevoie de porumbei cu carcasă pentru performanță. Când spun carcasă, mă refer la zona asta care aici, ascunde plămânii, inima, organele. Se caută porumbei de top care au forma de pară, da? Aici mai laț, aici mai... Da. Și ultimul porumbel pe care vi-l arătăm, 520, este un porumbel reprodus de data asta femelă, tot așa, nici o pană schimbată, femelă fină. Mama este Vermander și tata e reprodus la noi. Da. 276 lei. Vermander cu un mascul reprodus la noi din porumbei Kip, dar scoși din porumbei Gunther Pragne. Deci Vermander cu Gunther Pragne, porumbei foarte rapizi, porumbel de finețe, aerisire bună și cum îmi plac mie foarte agitați când iei în mână. Cum le spui tu? Cu Ringler? Noi nu le-am spus ce... Pit de ver și cu... Nu știu care a spus primul. Cu Anger. Ăștia au denumit așa porumbei care nu poți să-i ții în mână. Luptători. Acesta a fost ultimul porumbel prezentat din acest lot de licitație. Cred că sunt porumbei care nu ne vom face de râs.
am preferat să fac acest filmuleț ca să-i vedeți și voi, cei care eventual vă gândiți să-i cumpărați, pentru a ști ce cumpărați, pentru a vedea ce cumpărați și tuturor celor care o să cumpere, eu le doresc mult succes și sper că într-o zi să ne sune, să ne spună că au avut mare succes cu porumbeii și chiar și dacă se întâmplă să nu meargă din ei, pentru că nu merge niciodată din toți. Și vă spun sincer că dacă aș ști că aici vreunul care e un super reproducător nu l-aș vinde niciodată. Dar asta e frumusețea cumpărării de pui, că nu știi ce cumperi și să ne țină la curent cu ce se întâmplă cu produsii lor la toamnă, la anul viitor, peste 2 ani. Mult succes tuturor și sper că v-au plăcut porumbei. Mult succes la achiziții!